Salutare, dragi prieteni! Astăzi discutăm mai multe subiecte foarte interesante, între care unul destul de scandalos. Donald Krasnov Trump spune că Rusia a făcut o mare concesie Ucrainei. Încentează să invadeze toată Ucraina. Păi, încă din februarie 2022 știm foarte bine că Rusia a încercat să pună lăbuța pe întreaga Ucraina. Știm foarte bine că armata ucraineană i-a respins din foarte multe zone, inclusiv din zona Kievului, unde rușii au intrat până la porțile orașului Kiev. Dacă acest lucru nu este o campanie fesebistă, KGBistă, sub steag rusesc, purtată de Donald Krasnov Trump, atunci spuneți voi ce mai este. După părerea mea, acest om nu doar că se face de râs, acest om este, se pare, dator vândut rușilor, iar rușii au început să-i scrie punctajul ce să spună în fiecare zi și mai nou am văzut-o și pe domnul ca aceea păpușica aia, purtătoarea de cuvânt de la Casa Albă, Caroline Leavitt, care aceeași punctaj rusesc, spune că Trump își pierde răbdarea, asta în timp ce ucrainenii sunt bombardați de către statul terorist rus, exact așa cum erau bombardați civilii din Marea Britanie, de exemplu, de către statul nazist din timpul lui Hitler. Ei, rușii care susțin că vor să denazifice Ucraina, de fapt ei, rușii, sub conducerea lui Vladimir Putin și a Kremlinului, sunt naziștii zilelor noastre. Oricine are un pic de logică și gândire critică înțelege asta. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: rușii au lovit Pavlograd, 2 adulți și un copil sunt uciși, încă 8 răniți. Marco Rubio spune: SUA arată linia de sosire pentru pace. Discutăm despre o veste foarte, foarte interesantă și bună. Serviciul de informații militare ucrainene, GUR, revendică responsabilitatea pentru incendierea unui avion de luptă rusesc Su-30SM. Discutăm la final și despre hărți, despre hărțile fronturilor din Ucraina în viziunea analiștilor Deep State și Institutului pentru Studiul Războiului și vă prezint și pe domnul ca Caroline Leavitt, care spune: Zelenski se mișcă în direcția greșită în negocierile de pace. Hai să vedem despre ce e vorba. Donald Krasnov Trump spune că Rusia a făcut mare concesie, încetează să invadeze toată Ucraina. Donald Trump consideră că Rusia a făcut o concesie suficient de mare cu privire la acordul de pace, în special oprind preluarea unei țări întregi. Măi mincinosule, măi Trump mincinosule, Rusia încearcă de 3 ani și imediat 3 luni să pună lăbuța pe întreaga Ucraina, iar Ucraina, armata ucraineană, se apără în dârjire și îi respinge pe ruși, provocându-le pierderi foarte mari. În curând vor fi 1 milion de bocanci rusești pierduți în Ucraina, morți și răniți. Și tu vii să spui, tu Trump, trompetarul Krasnov, vii să spui că Ucrainei s-a făcut o mare favoare de către Rusia, pentru că Rusia nu atacă întreaga Ucraina. În fiecare zi atacă întreaga Ucraina și atacă și populația civilă, după modelul hitlerist. Mincinosule. Trump a declarat reporterilor de la Casa Albă pe 24 de aprilie, după întâlnirea cu premierul norvegian Jonas Gahr Støre, nu știu cum
a fost stomacul lui Storie după această întâlnire, dar nu cred că s-a simțit prea bine, pentru că norvegenii și scandinavii în general au o ținută morală destul de puternică, iar măgarul ăsta de Trump declara lucrurile astea, nu știu cum s-a simțit Storie. Trump a subliniat că pune multă presiune asupra Ucrainei, cât și asupra Rusiei, pentru a le face să fie de acord cu propunerile de pace ale părții americane. Când jurnalistul a întrebat ce concesie a făcut Rusia pentru a se apropia de pace, liderul american a spus: încheierea războiului, încheierea cuceririi unei țări întregi. Bă, lasă-mă. Este o concesie destul de mare. Asta în viziunea unui agent fost KGB, actual FSB, Donald Krasnov Trump. Anterior, Trump a spus că nu este mulțumit de atacurile rusești cu rachete asupra Kievului, care au ucis cel puțin 12 persoane, și a făcut un apel la stăpânul, la cerberul Kremlinului: Vladimir, oprește-te. Bineînțeles că Vladimir nu s-a oprit și ce a făcut? Hăț! A lovit Pavlogradul. 2 adulți și un copil uciși, încă 8 răniți. Da? Astăzi, vineri, 25 aprilie. Azi noapte, de fapt. Azi noapte, 25 aprilie, ocupanții ruși au atacat regiunea Dniepropetrovsk cu drone, rezultând incendii într-o serie de zone populate la Pavlograd. 3 persoane au fost ucise și 8 au fost rănite. Agresorul a atacat din nou masiv regiunea cu drone. În urma atacului au izbucnit incendii pe teritoriul întreprinderilor din districtele Sinelikovski și Samarovski. Mai multe incendii au izbucnit și la Pavlograd, în special într-o clădire cu mai multe etaje. Puțin mai târziu, Lisac a raportat că la Pavlograd o femeie de 76 de ani a fost ucisă, iar alte 8 persoane au fost rănite, o persoană este în stare gravă. Între timp, numărul morților a crescut la 3, inclusiv un copil. Da? Asta este Rusia. După ce ieri Trump spunea: Vladimir, oprește-te, Vladimir! Hai, sictir, trompetare! Nimeni nu mai crede în pacea ta mizerabilă. Marco Rubio, alt șmecher de la Casa Albă, SUA arată linia de sosire pentru pace. Secretarul de stat american Marco Rubio a declarat că administrația Trump a arătat Ucrainei și Rusiei calea către pace și cum ar trebui să arate linia de sosire în această problemă. Rubio, în timpul unei întâlniri între președintele SUA și prim-ministrul Norvegiei în biroul oval, când Trump i-a cerut să comenteze situația privind negocierile. În primul rând, partenerilor noștri li s-au oferit opțiuni pentru a discuta lucrurile care ar fi necesare pentru a pune capăt războiului. Acest război poate fi încheiat, ambele părți trebuie să fie de acord cu el. Le-am arătat calea de urmat. Le-ați arătat pe dracu calea de urmat, pentru că iată ce fac rușii în continuare și singura cale prin care se oprește războiul este falimentarea Rusiei sau zdrobirea militară a Rusiei. Zdrobirea militară e mai greu, că Rusia se întinde pe o suprafață foarte mare. Falimentul, adică falimentul și răzmerița, răscoala în Rusia, asta o să oprească războiul, nimic altceva. Atenție aici. Secretarul de stat american a remarcat că au avut loc discuții pe marginea acestor idei. Ieri a fost o întâlnire bună, vor fi întâlniri bune în acest weekend, le-am arătat linia de sosire. Avem nevoie de ei, de Ucraina și de Rusia, să spună amândoi da. Serios. Serios, atât de simplu. Bun, e bun așa. Hai să vedem ce s-a întâmplat între timp în Rusia. Serviciul de Informații Militare al Ucrainei, GUR, își intensifică atacurile și revendică responsabilitatea pentru incendierea unui avion de luptă rusesc Su-30SM cu numărul 35 de pe aerodromul militar din Rostov. Aeronava este în valoare de, așa se spune, 50 de milioane de dolari și ar fi fost distrusă de sabotori în adâncurile Rusiei.
Hai să vedem, că sunt foarte, foarte curios ce s-a întâmplat. Vedem cum se pornește toată treaba. Sunt fotografiate, apoi, așa cum vedem, cred că cu ajutorul unei drone au reușit ucrainenii să distrugă avionul. Vedem că începe incendiu și acum se răspândește. Se vede foarte, foarte bine cum se răspândește incendiul. Da? Acest atac a fost revendicat de către ucraineni. Trecem la ziua 1157 a războiului din Ucraina, 1170 de militari ruși dispăruți în ultimele 24 de ore, fie morți, fie răniți pe frontul din Ucraina, 9 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 72 de piese de artilerie, 3 mijloace de apărare antiaeriană și 3 lansatoare de rachete. Vedem că deocamdată în dreptul avioanelor rămân 370, deocamdată cei de la autoritățile ucrainene nu au contabilizat avionul despre care vă vorbeam, dar probabil mâine va apărea și acest avion distrus de către GUR, de către Serviciul Secret Ucrainean. Și aici aveți întreaga listă cu pierderile rusești. O știre foarte drăguță, dacă n-ar fi și tristă. Tantea aceasta, care este mai degrabă un fotomodel decât un purtător de cuvânt cu experiență al Casei Albei, spune, Karen Levitt se numește, Zelenski se mișcă în direcția greșită în negocierile de pace. Zelenski se mișcă într-o direcție greșită în negocierile de pace pentru a pune capăt războiului Rusiei împotriva Ucrainei, a declarat secretarul de presă al Casei Albe, Caroline Levitt, pe 23 aprilie. Din păcate, președintele Zelenski pare să se miște în direcția greșită, a spus Levitt reporterilor din afara Casei Albe. Probabil că doamna Levitt se mișcă într-o singură direcție, în direcția lui Donald Krasnov Trump. Și știm foarte mult cât de mult respectă Trump femeile. Niciun dubiu de ce a fost pusă această domnucă să vorbească la Casa Albă. Nu am niciun dubiu. Voi aveți? La începutul zilei, președintele american Trump a susținut nimeni nu îi cere lui Zelenski să recunoască Crimea ca teritoriu rusesc, dar dacă vrea Crimea, de ce Ucraina nu a luptat pentru ea în urmă cu 11 ani? Pe fondul unor rapoarte conform cărora SUA ar putea recunoaște Crimea ca rusă într-un potențial acord de pace. Levitt a repetat remarcile anterioare ale lui Trump, menționând că Ucrainei nu îi se va cere să recunoască Crimea ca rusă. Intrăm acum pe hărțile Deep State, să vedem ce s-a întâmplat în ultimele 24 de ore și vom începe cu partea de sud, așa cum o facem de obicei, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor, așa cum se vede în această imagine. Nu au existat. Cum mergem către zona Pokrovskului, vedem aici niște mișcări destul de importante la nord-est de Pokrovsk, mai precis în această zonă, la sud de Nova Poltava, vedem că rușii au reușit să ocupe aceste 3 bucăți din teritoriul ucrainean. La nord de Kalinove, aici, așa cum se vede, sunt vreo 2 km, maxim 3 km pătrați. Iar dincoace tot cam așa, 2-3 km pătrați în aceste două zone. Deci niște zone ocupate de ruși în ultimele 24 de ore. Vedem și zona Toretskului, care în acest moment
rămâne una fără modificări. În ceasoviar, așa cum se poate observa, nu există modificări ale fronturilor. În zona Kupianskului mi s-a părut că am văzut niște modificări, dar așa cum se vede pe hartă, nu au existat dezvoltări ale fronturilor în nicio parte, nici de partea ucraineană, nici de partea rusă. Și aici, așa cum vedem, Vovceanscu, care este fără modificări. Hai să vedem dacă ucrainenii mai dețin ceva în zona Kurskului. Așa cum se vede, ucrainenii deja de ceva vreme, de mai bine de o săptămână, iată din data de 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 au reușit să țină aceste zone care sunt în jur de, hai să spunem, 20 de kilometri pătrați în total, să dețină aceste teritorii pentru a proteja, bineînțeles, Sumă, care este un oraș foarte important pentru ucraineni. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești din 24 aprilie în expertiza analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului și secretarul Consiliului de Securitate al Rusiei au repetat o serie de cereri rusești de lungă durată care împiedică în mod intenționat stabilirea unei păci stabile și durabile în Ucraina și stabilesc condiții pentru viitoarea agresiune rusă dintr-o poziție avantajoasă. Auzi trompetare. De fapt, nu știu de ce mai bat capul să explic acest lucru, pentru că l-am spus de atâtea ori. Rușii nu doresc o pace și fac totul ca să o împiedice, pentru că acum pentru ei frontul merge binișor. Chiar dacă au pierderi foarte mari, abatorul rusesc funcționează de minune. Economia încă n-a dat-o colț și atunci ei asta știu să facă de decenii, de secole, mai bine zis. Rușii trăiesc doar pe prăduială și pe cucerire. Nu pe altceva trăiesc rușii. Rușii nu știu să construiască. În toate republicile alea și cele 150 de minorități etnice care le au, trăiesc în mizerie. Rușii din Sankt Petersburg, din Moscova și încă 2-3 orașe din astea mai mari, trăiesc bine pe spatele proștilor pe care i-au ocupat. Pe spatele victimelor. Hai să nu le spunem proști, pentru că oamenii ăia deja sunt în sclavie de foarte mult timp. Da? Dar le spun proști, de ce? Pentru că sunt trimiși drept carne de tun. Și stau. Deocamdată nu se răscoală, se duc să moară pentru Maica Rusie. De fapt, ei n-au nicio treabă în comuniști, tătarii, nici buriații, nici minoritate etnică, n-are absolut nicio legătură de suflet sau de sânge cu rusul. Și atunci sunt proști că merg să moară ca proștii pe frontul rusesc. Oficialii de la Kremlin continuă să amenințe fără temei statele NATO pentru că aderă la obiectivul președintelui american Trump ca Europa să-și asume mai multe cerințe de apărare. Ei ne-ar vrea pe noi fără arme ca să vină numai să pună piciorul în prag și să eventual ne și jefuiască și să ne violeze familiile. Forțele ruse au efectuat o serie mare de lovituri cu drone și rachete împotriva Ucrainei peste noapte între 23 și 24 aprilie, cea mai mare serie de lovituri împotriva orașului Kiev de până acum în 2025. Și vedem aici despre ce e vorba, întreaga perioadă din 1 ianuarie până în 24 aprilie, cu tabelul cu loviturile rusești asupra populației civile în special. Danemarca a anunțat un nou pachet de ajutor militar Ucrainei pentru achiziționarea de muniție de artilerie pe 23 aprilie.
Un tribunal militar rus l-a condamnat pe fostul comandant al armatei combinate a 58-a, general-major Ivan Popov, la închisoare, probabil ca parte a unui efort continuu al Kremlinului de a pedepsi comandanții militari ruși care au deranjat spațiul informațional pentru a-și promova obiectivele politice care subminează puterea verticală a lui Putin. Și aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Belgorodul, Sumă, Lugansk, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile, să nu ezitați să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!